Bună dimineața, băi frățiori și surorile mele, și bine v-am regăsit la un nou minunat vlog după o perioadă foarte, foarte, foarte lungă de timp. Vreau să spun că pare rău că n-am mai postat de ceva timp. După cum vedeți, acum sunt în Arad. Am venit prin Arad să-mi încarc energiile, să-mi încarc bateriile, să iau o mică pauză, să zic așa. Acum este ora 11 și 35 de minute și o să trebuiască să mergem, pentru că verișoara mea se cunună chestii, trestii, trebuie să mergem acolo. O nuntă, nu știu ce. După care o să venim înapoi, iar de seară o să plecăm înapoi în București. Deja sunt la Arad de o săptămână și ceva, și de seară o să plecăm înapoi în București și o să începem din nou seria de daily vloguri în fiecare zi, 7 zile din 7. O să ne reapucăm de treabă, dar am avut nevoie de o mică pauză, zic așa. Și la finalul vlogului, frățiorii mei, o să vă povestesc așa în mare, pentru că mulți dintre voi mi-ați scris 100 de milioane de milioane de comentarii despre ce s-a întâmplat, de ce nu mai filmez, de ce nu mai filmat, de ce nu mai sunt cu Maria, ne-am despărțit. Câțiva dintre voi știați deja că ne-am despărțit, asta este. O să vă explic așa în mare ce și cum și ce să zic. Asta este, băi frățiori mei. 2 hours later. Bună voie și nesilii de nimeni, e în căsătorie pe... Da. În urma consimțământului dumneavoastră liber exprimat, vă declar căsătorit. Hai, mamă. Six and a half hours later. Bună dimineața, Mădălin, ești pregătit pentru 600 de kilometri? Da, tu da? Vrei să conduc eu? Nu. Da, îți beat. Tu de cât timp ai mai făcut vlog? De o lună. O lună? Da. Și nu ți-e ciudat să ții camera în mână acum? Bă, mi-e ciudat, parcă așa, parcă... Dar mai... ce camera e asta? Sony A5100. Slab. Cum adică slab? Slab. E cea mai tare cameră din lume. Îi dai să pape? Îi dau să sugă. Să ducă până la București. Să fie totul bine. Și o să ajungem în 5 ore, 6 ore la București. 6 ore. Și de acolo o să terminăm vlogul și o să vă explic mai așa despre ce s-a întâmplat cu mine în ultima perioadă, despre de ce n-am mai postat. Ta. Cu gagică mi-a de ce n-am mai postat. A, da. A, cu gagică ta. Și bum, băi frățiori mei, am ajuns într-un final înapoi în București după 8 zile de fapt în Arad. Trebuie să mă pun să mai fac curat pe aici, să mai adun chestii una alta. Am ajuns azi noapte și m-am pus azi noapte, am luat televizorul din living și l-am pus frumos în dormitor să fie aici frumos. Stau în pub, bem, uit la televizor. Mai am aici un televizor ăsta mai micuț, așa cred că ăsta o să-l pun înapoi în living. Mai trebuie să montez aici PC-ul cu toate nebunelele astea. Mai trebuie să vedem ce facem și am observat că mi-am uitat mai multe chestii la Arad, așa că ce să facem asta este, mergem să cumpărăm din nou chestiile care ne trebuie, cum ar fi, nu știu, aparatul de ras, una alta, dar nu e nicio problemă. Wow, mașinuța mea, ce dorm eu fost de tine, viața mea. Hai să vedem, muscros, dacă mai pornește, că nu mai a fost folosită de o săptămână și o zi. Hai să vedem noi, viața mea, pornești? Zi, ești campioana mea sau nu ești campioana mea? Zi! Pornește viața mea, am aici pomul de Crăciun. Pornește, mă, așa te vreau. Ideea este că poți să faci un canal de YouTube în care pui animale să bat. Stai legal așa ceva? Nu, cred, uite, vorbești prost. Nu vreau să mă uit, nu vreau să văd așa ceva. Nu, Mădălin, nu. Fii atent, Mădălin, hai ne jucăm piatră, tie, farfecă. Dacă câștig, trebuie să-mi dai o pereche de papuci, hai. 1, 2, 3 și 1, 2, 3 și și cred că-i luam pe ăștia. Uite și urâte broasca asta. Nu suport broasca, nu lasă-mă la broasca. Și până una alta, băi frățiorii mei, sponsorul videoclipului de astăzi este Tipli. Yay, la mulți ani, Tipli! Pentru cei care nu știu, Tipli este un portal de cashback, adică vă ajută să economisiți bani la fiecare cumpărătură online. Deci dacă vreți să cumpărați chestii online, veți intra prin portalul Tipli, iar Tipli vă asigură că economisiți bani. Ca să beneficiați de această chestie, trebuie doar să vă înregistrați pe Tipli, să vă căutați magazinul online preferat, să-l accesați și să vă faceți cumpărăturile așa cum sunteți deja obișnuiți. Și după 48 de ori
oră vei primi o recompensă pe contul tău Tipli în funcție de comisionul și comanda pe care ai făcut-o pe site-ul respectiv. Și pe Tipli găsiți o grămadă de magazine precum Fashion Days, AliExpress, About You și încă alte 400 de magazine pe care puteți să le accesați prin portalul Tipli. Și ca să fie și mai ușor de atât, Tipli a lansat o aplicație care funcționează la fel de eficient în economisirea banilor la fiecare comandă. Intrați și înregistrați-vă prin linkul din descriere, băi frățiorii mei, și pe lângă recompensa cashback, adică economisirea banilor, la prima comandă mai primiți și 15 lei în plus. Și bun, băi frățiorii mei, acum subiectul mult așteptat, foarte, foarte mult dintre voi mi-ați scris pe Instagram, mi-ați dat tag în poze, m-ați întrebat pe YouTube peste tot ce s-a întâmplat cu mine și Maria. E bine, o să vorbesc foarte, foarte puțin despre subiectul ăsta pentru că nu-mi face plăcere să vorbesc așa ceva online, dar ați cunoscut-o și voi și eu sunt 100% transparent cu chestiile pe care le fac, dar voi sunteți comunitatea mea, voi sunteți familia mea, ați cunoscut-o și voi și sunt 100% transparent cu orice, așa că meritați să știți o explicație, zic așa. E bine, nu poți să oferi totul unei persoane care nu-ți poate oferi nici măcar un gram de încredere și cred că asta a fost cea mai mare problemă între noi, încrederea, și asta cred că ne-a despărțit și ne-a dus pe drumuri separate. De ce să facem, asta este viața, merge înainte și îmi pare foarte, foarte rău pentru că n-am mai postat timp de foarte mult timp, băi frățiorii mei, chiar mi-a fost dor să filmez, să fac vloguri, dar acum am revenit cu vloguri 7 zile din 7 la ora 8 dimineața, chiar dacă aveți școală, chiar dacă n-aveți școală, la ora 8 eu o să fiu aici prezent, să vă luminez diminețile. Da. Cam atât, băi frățiorii mei, nu uitați să apăsați acolo butonașul de like, share și subscribe și revenim mâine la ora 8. Vă pup!